Bună și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi facem un episod special. Chiar mi-am băgat niște bani, mi-am cumpărat-o pe Jade, după cum vedeți. Pentru că am făcut 20 de abonați. Mulțumesc pentru cei 20 de abonați. Like și subscribe. Să facem 50, încă un videoclip special. Poate mai băgăm niște bani. Nu știu, am băgat în Zuba, că a fost Zuba a fost cu primul nostru videoclip. Și chiar îmi place de ce, chiar mi-e doream. Am făcut-o deja de level 5. Știu că nu prea mai sunt mai cu Zuba, dar am revenit. Mi-a picat și Zuba din chestia de la Liga 7. Am făcut eu am format niște trofee. Și chiar îmi place, chiar îmi place mult de Jade. Am și niște cufere de elemente și mi-a picat niște puteri. Am făcut niște trofei ca să nu merg cu level 1 și așa. Să fie mai distractiv. Dar nici armă nu găsesc. Să vezi cum mă moară. Ce mă enervează brușii. Până la uitam unde i-am făcut. Nu, mi-a omorât prietenul. Dar nu găsesc nicio armă. O armurică. Help me. Ce m-a omorât? N-am jucat deloc cu Fusey. De Fusey l-am păstrat. Am avut eu pe un cont mai vechi. Dar nu prea era genul meu. Nu e prea genul meu. Dar nu știu de ce. În fiecare meci există câte un om de ăsta care efectiv are level foarte mare și nu joacă. Dar în fiecare meci. L-am făcut praf. Deocamdată folosesc puterea asta de pantof de junglă. Mi se pare mai ce-mi place nici chestia rapidă. Nu știu, are așa agilitate, un fel de Nix. Dar mai bun. Deci chiar îmi place. Ce m-a speriat asta. E și foarte multă viață. Ce m-a speriat. Am făcut pe mine. Am fi enervat.
Mai bine fug. E prea periculos. Dar chiar îmi place de tine. Chiar foarte mult. Nu! Și dacă mă mai lovește odată, sunt mort. Da, sunt mort. Acum o să jucăm și eu câteva runde cu ăsta Fiji. O să-l upgradăm și pe el. Cu cel tot avem de level 9 și da, eu aveam liga 11. Dar mi-am schimbat pentru că aveam un nume cam cringe. Știam că mi iau report. Le upgradăm doar ca să fie mai ușor. Upgrade-urile le-am făcut de la cutie. Efectiv, deschideam cutii. Eu când pice personaje sau elemente bune, îmi pică upgrade-uri pe fiecare. Am dat chiar am de mult de upgrade. Revin acum 10.000 de toate abilități. Gata, am făcut de level 5, m-a fost maximum, mai am destul. Abilități. Jucăm cu al de level 5. Să-mi scrieți dacă vreți să desenezi. Mamă, dar cum are level așa mare din prima? Cum are level 8? Nu am niciun trofeu pe Fuzzy. Nici măcar un trofeu. Dar de level 8. Nu, ce ratat, ui. Până, pa. Am uitat și să-i pun putere. Îmi place că puterea lui ține infinit, până mă minți și până atac eu. Mă, cât ce loot avea asta. Ce easy gameplay. Bye bye. Super audio. Genial jocul. Așa mi se pare mie. Foarte tare. Dar până termin te distrezi. Ce mă atacă înapoi. Wow, chiar mi-a luat ceva. Mamă, ce era să mă omoare. Dar mă, cât iară chinul ăsta nesimțit. Ui. Punct lovit, punct lovit. Punct ochit, punct lovit. Bine, Jade. Rapidista. Bye bye. Bye bye.
un fel de Brawl Stars, dar Brawl Stars s-a cam învechit. Nu cred. Tu ai luat arma legendar? Tu ai luat-o. Te-am ținut minte după nume. A venit după armă. Aia. Mine bază. Ce gameplay! Nu! Nu cred! Deci nu cred! Imposibil! Imposibil! Ce păcat! Încă 67 de trofee, bine! Acesta a fost videoclipul meu, mulțumesc pentru vizionare. Știu că mai vreți să fac un videoclip special, adică să mai bag bani. Eu o să la 50 de subscriberi, la 100, pe acolo. Mulțumesc pentru vizionare și pa, pa!